copilul este o ființă sexuală de când se naște. Evident, aici este nevoie să facem diferența între sexualitatea adultului și ce înțelegem noi prin sexualitatea adultului, care noi suntem o cultură a rușinii, trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Unu, doar pentru că nu vorbim cu ei nu înseamnă că nu experimentează. Și doi, nu înseamnă că sunt mai protejați sau mai puțin expuși la potențiale riscuri, ba din contră. Cultura purității este cea care creează premizele foarte bune pentru o cultură a violului, fiindcă responsabilitatea este la victimă încă dinainte ca ceva să se întâmple. Am vorbit deja despre un mit și anume ăla că educația sexuală mai devreme nu înseamnă sex mai devreme, ba din contră, dimpotrivă, da. Datele ne arată că e chiar contrariu. Dacă felul în care te gândești la sexualitate, te raportezi la sexualitate, poate fi pus într-un tabel Excel, ok, we're thinking about it the wrong way. În momentul ăla m-am făcut mic, am intrat în pământ și am zis, la mine nu e în regulă ceva, drept urmare eu trebuie să fac ceva să nu cumva data viitoare când ies la tablă să mai distrag atenția. Este nevoie să ne gândim să nu ne mai gândim la consimțământ doar ca la ceva legat de sex. Consimțământul ar trebui să existe permanent în viața noastră. Și e un exercițiu pe care oamenii îl pot găsi pe internet, pe YouTube și îi mulțumim lui Betty Martin că ea este o persoana care a transformat exercițiul ăsta și l-a adus la forma lui actuală. Se numește The 3-Minute Game. Salutare! Asculți Mind Architect, un podcast susținut de PPC România. Salutare și bine v-am găsit într-un nou episod Mind Architect. Suntem în sezonul relațiilor, alături de prietenii de la pagina de psihologie, iar astăzi a venit rândul unui subiect care credem noi că e extrem de important și poate prea puțin discutat, și anume sexualitatea. Și ca de obicei avem alături de noi unul dintre specialiștii din echipa pagina de psihologie, astăzi Cristina Petrescu-Ghena. Pentru cei dintre voi care nu o cunosc pe Cristina, ea este medic cu specialitate în psihiatria copilului și a adolescentului și psihoterapeută de familie. Din 2020 este una dintre gazdele podcastului Reconectat, care reprezintă proiectul ei de suflet. În practica ei lucrează cu adolescenți și cu adulți din diverse comunități marginalizate, dar și cu familiile lor, pentru a-i ajuta să aibă relații pline de dragoste și de susținere. Cristina crede că este responsabilitatea ei, ca persoană care deține multiple privilegii, să fie o aliată activă a celor care au avut mai puține șanse. Își dorește ca psihoterapia și domeniul sănătății mentale în general să nu mai contribuie la stigmatizare, la marginalizare și la discriminare. De aceea, practică dintr-o perspectivă afirmativă, intersecțională și bazată pe reducerea riscurilor. Așadar, Cristina, mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația alături de noi. Noi o să ne mai vedem o dată cu Cristina într-un episod viitor, în sezonul ăsta, despre incluziune, diversitate și modul în care putem să facem asta mai mult în relațiile noastre, dar astăzi vorbim despre sexualitate. Și ca să avem un punct de start, că altfel ar fi fost multe direcții din care putem să începem, o să te întreb așa. Noi operăm cu foarte multe do's and don'ts, dauri și nu-uri în termen de cum arată sau cum ar trebui manifestată sexualitatea umană, de când avem voie, cu cine avem voie, cu cine n-avem voie, unde, cât de des și așa mai departe. Dar întrebarea numărul 1 pe care o am eu este când începe de fapt sexualitatea să existe, să se manifeste în ființa umană și care sunt niște prime maniere în care interacționăm noi cu partea asta din identitatea noastră. Mulțumesc foarte mult pentru invitație, în primul rând, și aș vrea să fac un disclaimer înainte să-ți răspund la întrebare, că nu aș vrea nici de cum să las impresia că mă autointitulez sau că mă erigez într-o specialistă în sexualitate. Nu am niciun fel de studii formale în direcția asta, în primul rând din cauza faptului că
Evident, am participat la cursuri ținute de oameni care sunt experți, dar în România nu am găsit niciun program care să satisfacă cerințele mele vis-a-vis de asta și sunt cu ochii pe diverse programe din afara țării, dar care sunt deosebit de costisitoare. Dar ca mulți dintre noi și dintre oamenii care ne urmăresc, sunt o persoană curioasă despre aceste aspecte, fiindcă cred că sexualitatea este parte din viața noastră și n-am fi aici niciunul dintre noi, sau mare parte dintre noi, să zicem, fără partea aceasta a vieții noastre. Dacă este să ne uităm din punct de vedere al dezvoltării individului, a persoanei, sunt autori care spun că copilul este o ființă sexuală de când se naște. Evident, aici este nevoie să facem diferența între sexualitatea adultului și ce înțelegem noi prin sexualitatea adultului, care se referă inclusiv la sex, la acte sexuale, la sexul cu alte persoane și aspecte ale vieții noastre sexuale care practic încep de la naștere. De la vârste foarte mici, copiii își descoperă lumea din jur, dar își descoperă și propriile corpuri și încep să aibă diverse întrebări. Și aici îmi vine în minte Diana Stănculeanu, care la cursuri, atunci când le vorbește părinților despre partea aceasta a parentingului legat de sexualitate, zice încă de la cele mai mici vârste, când copiii învață să vorbească, îi învățăm părțile corpului. Doar că ne oprim la buric și revenim cu genunchii. Ce se întâmplă în zona respectivă? Astea sunt primele noțiuni atunci când copiii învață să vorbească în jurul vârstei de 2, 3, 4 ani, denumirea corectă și științifică a organelor genitale. În loc de... Sigur, copilul poate să știe că mama e bona, doamna de la grădiniță îi zic cuc. Dar în realitate se numește penis și noi o să-i spunem penis. În realitate se numește vulvă și nu păsărică și îi vom spune ca atare la noi în familie. Și de foarte multe ori, când predau asta, de exemplu, la grupurile noastre de psihoterapeuți în formare, mi se spune, dar nu este mult prea devreme? Nu, fiindcă copiii de obicei la vârsta asta au o curiozitate tehnică. Pentru ei toate aceste informații până în jurul vârstei de 6-7 ani, când încep să aibă capacitatea de a înțelege moravurile, de a înțelege reacțiile și interacțiunile oamenilor, să read the room și așa mai departe, pentru copii aceste noțiuni nu sunt atașate de valori morale, de rușine sau de alte aspecte de care ele sunt atașate la noi ca adulți datorită istoricului nostru de viață și datorită felului în care ele ne-au fost predate și explicate nouă și datorită stigmei și rușinii din jurul sexului. Noi suntem o cultură a rușinii, trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Numai dacă ne gândim, acum câteva zile s-a vorbit de o propunere de lege pentru legiferarea muncii sexuale. Da? Și ce reacții a născut asta sau ce reacție a născut când în 2021-2022, dacă nu mă înșel, s-a aflat această lege legată de educația sexuală în școli și licee și ce discuții elucubrante au avut loc în Parlament, da? Fiindcă noi venim cu tot acest bagaj de noțiuni care sunt atașate sexualității și pe care copiii nu le au. Și au nevoie să primească aceste informații de la noi, în primul rând, ca să se poată dezvolta sănătos, dar nu neapărat în al doilea rând, ci pe același nivel de importanță pentru a putea fi protejați în fața abuzurilor, fiindcă sunt nenumărate studii care ne-au arătat că studii făcute prin intervievarea pedofililor din penitenciare, da? Nu neapărat în România, și au descoperit că aceștia își selectează victimele din rândul copiilor care observă că nu au noțiuni
din această zonă. Un copil care are aceste noțiuni este clar că e un copil care are cel puțin un adult în viața lui cu care vorbește despre lucrurile astea și către care se va duce să spună vecinul cu tare sau unchiul cu tare, fiindcă de obicei abuzatorii sunt din proximitatea copiilor, asta ne arată studiile, mi-a propus sau mi-a făcut sau... Și pentru că am vocabular pentru asta și deja obiceiul creat să vorbesc în familie. Și ce-mi iau eu de aici, Cristina, e că doar pentru că nu vorbim cu ei nu înseamnă că nu experimentează. Și îndrăznesc să mă îndrept și către tine și către oamenii care ne ascultă și către voi, cei care sunteți pe Zoom și știind și propria mea experiență, că copiii experimentează curiozitățile pe care le au, chiar dacă nu există noțiuni teoretice sau deschidere în familie pentru dialog, 1, și 2, nu înseamnă că sunt mai protejați sau mai puțin expuși la potențiale riscuri, ba din contră, neavând de niciun fel vreo formă de înțelegere a faptului că astea discuții pe care le putem avea sunt și mai în risc. Exact, sunt vulnerabilizați. Și apropo de asta și de argumente pentru educație sexuală la nivel sistemic, desigur, în familie ar trebui să existe adulți care să ofere educație. În același timp, această educație și Organizația Mondială a Sănătății recomandă deja de mulți ani să nu fie lăsată la latitudinea familiilor. De ce? Pe familii deja avem o presiune foarte mare. Dacă ne uităm la peisajul social al familiei românești, există foarte multe familii în care copiii cresc fără părinților, fiindcă copii vulnerabili deja care cresc fără părinților, fiindcă părinților sunt la muncă în străinătate, cresc eventual cu bunici sau cu rude mai în vârstă care cu atât mai puțin au aceste noțiuni să le ofere și atunci toți copiii au dreptul și ar trebui să aibă șanse egale la educație, inclusiv în zona sexualității. Educația sexuală nu înseamnă sau nu înseamnă doar educație despre sex. Până să ajungem acolo sunt o groază de noțiuni despre relații, despre familii, despre o groază de lucruri, despre consimțământ. Înainte de a vorbi despre cum facem sex și cum arată chestia asta propriu-zis. Și apoi sunt studii care ne-au arătat că acele țări care au educație sexuală comprehensivă la nivel sistemic, și deja avem un număr de țări, un număr semnificativ în care s-au și făcut studii, Canada, Germania, țări nordice și așa mai departe, în acele țări, după 30 și mai bine de ani de educație sexuală la nivel sistemic, rezultatele sunt că tinerii își încep viața sexuală la vârste mai înaintate, da, desigur nu la senectute, dar nu foarte devreme, fac mai mult sex în siguranță, adică folosesc mai mult contracepția, bolile cu transmitere sexuală, infecțiile cu transmitere sexuală sunt mult mai rare în această populație, inclusiv sarcinile la vârsta adolescenței se pare că sunt mai rare. Deci iată cât de multe argumente avem pentru... Și noi știm că România e în top la mame minore în Europa, deci... Da. Și apropo de mame minore, e doar o întrebare groaznică cu care vreau să vă las. Cine credeți că sunt tații copiilor mamelor minore? Fiindcă, din nou, statisticile ne spun că nu sunt tot niște minori. Și cel mai probabil, tot așa cum spuneai și tu mai devreme, nu sunt nici niște străini în majoritatea cazurilor. Uite, te-aș întreba acum dacă din experiența ta există în România specialiști în sistemul de educație care să ne permită să începem să facem educație sexuală pe bune cu copiii la școală? Din experiența mea aș spune că nu există foarte mulți. Dar avem nevoie de o legislație în direcția asta ca să putem să începem demersurile, fiindcă ce avem din belșug, aș zice, deși ar putea fi mai mulți, sunt specialiști care să învețe pe specialiști. Avem deja o serie de asociații precum Centrofilia, precum Eromnia, precum Ele sunt ziene, precum Pestop, precum Absorbante pentru toate. Asociații non-formale sau ONG-uri care se ocupă cu acolo unde sunt chemate
merg să facă educație sexuală în școli pentru copii și pentru adolescenți, dar aceste persoane ar putea, la rândul lor, să trainuiască profesorii din școli ca aceștia să poată să implementeze o programă construită. De fapt, noi avem deja o programă. Organizația Mondială a Sănătății a creat o astfel de curiculă pe care putem să o adaptăm și în țara noastră și să o livrăm cadrelor didactice. Deci avem specialiștii care să învețe pe specialiștii din învățământ. Doar că avem nevoie de un cadru legal în direcția asta și de educație sexuală comprehensivă și care să nu fie facultativă sau opțională, fiindcă vorbim aici de multiple probleme de sănătate publică, cum ar fi, ai menționat și tu, sarcinile la mame adolescente, infecțiile cu transmitere sexuală și aici inclusiv HIV-ul. Nu stăm bine deloc pe statisticile legate de infecția HIV în România. Și inclusiv ratele violenței de gen, care au legătură cu lipsa educației sexuale în școli și în licee și sunt țări, așa cum spuneam, care de mai bine de 30 de ani fac educație sexuală începând de la vârste foarte mici. Asta înseamnă ce? Înseamnă că la grădiniță părinții sunt cei care sunt educați despre, uite, noi le spunem cuvintele astea, învățăm cuvintele astea, vrem să știți și voi. La ședința cu părinții au ocazia să afle lucrurile astea. În prezent nu se mai întâmplă atât de mult așa, fiindcă părinții din prezent au trecut prin acest sistem și au aceste noțiuni, dar, da, când auzim povestea asta cu educația sexuală a copiilor și adolescenților, de cele mai multe ori mintea noastră zburdă către niște chestii care sunt foarte puțin reale. Oh my God, or să facă sex de mici, dar iată, deci n-am început cu miturile, am vorbit deja despre un mit și anume ăla că educația sexuală mai devreme nu înseamnă sex mai devreme, ba din contră, dimpotrivă, da. Datele ne arată că e chiar contrariu. Dacă ne mutăm acum puțin către adulți, că aș vrea să ne uităm poate la ce se întâmplă și între timp. La fel, din experiența ta, cam când ai zice că începem să învățăm noi că sexualitatea noastră e rușinoasă, e de ascuns, e de nevorbit? Zice că aici depinde pentru fiecare dintre noi în parte, în funcție de cei pe care îi avem în jurul nostru. Am vreo 7-8 ani de când țin cursul de educație sexuală pentru copii și adolescenți colegilor mei psihoterapeuți și în acești ani am descoperit că majoritatea dintre noi, da, avem niște lucruri în comun în poveștile astea despre propria sexualitate, în biografia noastră sexuală, dar sunt și aspecte care pot să ne surprindă. Am avut cursante mai în vârstă de 50, de 60 de ani care mi-au spus noi aveam în casă o carte și pe la vârsta nu știu care, părinții mei mi-au zis dacă ai întrebări despre sex, vino, vorbește cu noi, uite, vezi că există și această carte în bibliotecă. Da. Și am auzit și povești legate de când eram mică, descoperisem că dacă mă ating în anumite zone este plăcut. Masturbarea la copiii mici, începând cu vârsta de 2 ani, există, este fiziologică, este normală, nu are nicio legătură cu sexualitatea adultului, are legătură cu faptul că copilul descoperă că își poate produce plăcere, relaxare, se poate autoregla emoțional dacă se atinge în zona organelor genitale sau, așa cum mai spun unii părinți în cabine, dacă se freacă. Da? De multe ori copiii mici nici nu folosesc mâinile pentru acest act, spre deosebire de cum se întâmplă masturbarea la adolescenți și adulți, unde conotațiile sunt diferite. Și sunt persoane care au această poveste că descoperisem lucrul ăsta și am fost foarte rușinată de o bunică, de o mamă, de o mătușă, de o rudă. Putem învăța rușinea la orice vârstă dacă adulții din jurul nostru nu știu cum să gestioneze situații care pot fi perfect
firești, fiziologice în viața unui copil și chiar și atunci când nu sunt firești și fiziologice, rușinea și rușinarea nu sunt răspunsul. Noi am vorbit în multe materiale de-a lungul timpului în Mind Architect despre cât de disproporționat de mult contează prima parte a vieții în contrast cu mai târziu și sunt curioasă dacă presupunând că am un copil care a dezvoltat o relație sănătoasă cu sexualitatea lui de vreme, dar în adolescență, să zicem, că trăiește o relație în care are parte de o experiență neplăcută și devine de vreun fel problematică sau îi produce vreo formă de suferință, sexualitatea poate să îl influențeze de natură să se strice ce am construit la început sau deja la momentul ăla avem destul de multă reziliență și e mult mai ușor să parcurgem. Aș zice că în continuare depinde de la caz la caz. Atunci când avem un adolescent însă sau o adolescentă care are niște prerechizite în direcția asta, are siguranța că poate vorbi cu cel puțin o persoană adultă din viața sa despre aceste aspecte, șansele de a pune limite sănătoase în relațiile sale, inclusiv cele sexuale, cresc. Apoi abuzul se poate întâmpla oricui, și nimeni nu este vinovată pentru abuzurile prin care a trecut sau trece. Depinde foarte mult și aici vorbim de fapt de traumă. Și cred că ați mai avut episoade în care ați vorbit despre traumă și despre faptul că nu orice eveniment traumatizant se va transforma într-o traumă. În momentul în care un adolescent are toate aceste prerechizite și trece printr-un astfel de eveniment, dar nu trece singur, fiindcă are resurse, are persoane resursă în jurul său care să îl susțină prin povestea asta, șansele ca asta să lase niște urmări foarte grave asupra sexualității persoanei scad semnificativ. În același timp, m-aș reîntoarce un pic în copilărie și în adolescență și a spune că dincolo de sex și sexualitate și cum s-a vorbit despre acestea, mai contribuie la formarea dezvoltării noastre sexuale, la formarea sexualității noastre și aspecte precum cum mi s-a vorbit despre corpul meu, cum am primit eu dragoste, cum am fost eu valorizată, cum am fost eu iubită, cum am primit tandrețe și atingere ca și copil. Și inclusiv, abuzuri sexuale sau diverse tipuri de abuzuri sexuale, fiindcă nu toate abuzurile sexuale arată într-un fel anume. Simpla hărțuire sexuală a fetelor în mediul școlar, fiindcă nu există adulți instruiți și empatici care să pună limite sănătoase preadolescenților atunci când încep aceste dinamici. Și simplu fapt că nu s-a început cu educația mai devreme despre aceste aspecte, ca ei să nu ajungă la vârsta preadolescenței când interesul lor pentru corpurile celorlalți și pentru partea asta de sexualitate începe să fie la cote din ce în ce mai mari. Da, e problematic că ei ajung acolo fără noțiuni despre consimțământ, despre respect, inclusiv discuții despre violența de gen și așa mai departe. Și atunci, da, contează toate aceste lucruri, contează tot ce aduc eu în relațiile mele sexuale din biografia mea sexuală. Și apoi contează foarte mult și partea biologică a lucrurilor. Și putem vorbi de această parte biologică înnăscută cu care venim și pentru diferite persoane în funcție de cum este construit sistemul nostru nervos și părți legate de sexualitate pot să arate diferit și, de exemplu, neurodivergența contează aici și diverse persoane vor percepe stimulii și atingerile în moduri diferite. Putem vorbi de diferențe biologice la nivelul dorinței sexuale cu care venim fiecare, dar apoi putem vorbi de aspecte biologice căpătate pe parcursul vieții noastre. Da, am vorbit de traume, putem vorbi de complex PTSD, de PTSD, putem de asemenea și este necesar și prin asta vom trece cu toții să ne raportăm la vârstă.
felul în care corpurile noastre înaintează în vârstă schimbă modul în care percepem lucrurile și în care ne percepem pe noi, ne raportăm la noi, dar și la lumea din jur și la sexualitatea noastră. Da? Și sunt nenumărate studii care au arătat că este firesc ca dorința sexuală să scadă odată cu înaintarea în vârstă. Se întâmplă asta la 100% din oameni? Nu, categoric că nu, dar pentru marea majoritate este ceva adevărat și trebuie să ținem cont de toate lucrurile astea și știu că în discuțiile noastre pre-podcast ai menționat și tu inclusiv această etapă a vieții sexuale în cuplu după venirea copilului. Iată, un alt eveniment cu impact major. Apoi sunt lucruri care pot să ne impacteze precum boli cronice, operații, boală acută, accidente și așa mai departe, care să își spună cuvântul în sexualitatea noastră. Deci da, lucrurile sunt foarte complexe și mi se pare că de cele mai multe ori avem o viziune foarte simplistă asupra sexualității. Ne uităm așa ca prin gaura cheii la ceva care este atât de vast. Și vedem o imagine foarte îngustă. Și o să mă întorc la ce se întâmplă atunci când apar genul ăsta de modificări în parteneriate și cum anume navighează partenerii. Ce voiam să te mai întreb este, ai zis tu în pregătirea episodului că sexualitatea noastră și de fapt ai menționat și acum că e impactată de biografia noastră sexuală și sunt curioasă în ce fel se modifică lucrurile, la fel din experiența ta practică, atunci când copiii ajung la școală și încep să ia poate din ce în ce mai mult contact și cu ce înseamnă universul din afara familiei și ce valori sau, lipsa lor pun oamenii din exterior, autoritățile, profesorii și așa mai departe asupra sexualităților. Vârsta școlarității coincide de asemenea și cu vârsta asta la care copiii încep să înțeleagă și să manifeste o parte destul de mare dintre ei, mai multă pudoare, să pună limite mai explicit vis-a-vis de corpurile lor. De obicei, copiii care vin cu un background solid în direcția asta sunt destul de puțin impactați de felul, cum să zic, foarte simplist, poate, da, ca să fiu de treabă așa, în care se vorbește despre sexualitate la nivel social și rușinile acestea. Însă pentru copiii care nu au parte de aceste noțiuni, da, lucrurile pot să devină destul de confuze, destul de dificile și în absența unor adulți semnificativi cu care ei să poată să deschidă astfel de discuții, pot rămâne cu foarte multe necunoscute, dar ei nu vor face asta, ei nu vor rămâne cu necunoscutele. De cele mai multe ori, dacă există o relație de încredere suficient de bună între părinte și copil, vor veni să întrebe. Aici este responsabilitatea părintelui, în primul rând, să aprecieze și să laude copilul care are încredere în părinte să vină să întrebe. În al doilea rând, este un moment în care este bine să ne înarmăm, în primul rând, cu curiozitate. Și să zicem, e un punct bun și pentru noi să căpătăm ceva informații despre lumea în care copilul există atunci când noi nu suntem de față. Și să întrebăm, ok, dar ce știi de fapt despre cuvântul ăsta? De unde ți-a venit ideea asta? Unde l-ai văzut sau unde l-ai auzit? Nu ca la Inchiziția spaniolă cu lampa în ochi, ci cu răbdare și curiozitate. Și ăsta este un punct în care putem afla. Sunt niște discuții la școală, am citit pe un zid că scria cuvântul respectiv sau ce se întâmplă. În felul ăsta să avem mai multe informații și pentru a putea răspunde. Fiindcă în felul ăsta putem afla mai exact la ce se referă copilul când ne întreabă despre lucrul respectiv. Și apoi este posibil să avem informația, dar să nu știm cum să o livrăm, să nu avem informația și să nu știm ce îi răspundem copilului și este ok să-i spunem, uite,
sunt surprins acum, sau uite, am ajuns deja la școală și trebuie să te las în fața școlii, trebuie să cobori din mașină și îți povestesc diseară când ne vedem, sau uite, chiar nu știu cum să-ți explic chestia asta, am nevoie de un pic de timp. Este important ca copiii să vadă că noi nu suntem perfecți și nu le știm pe toate. E o chestie pe care poate noi în generația noastră n-am prea auzit-o, fiindcă părinții noștri le știau pe toate, da, și nu greșeau niciodată. Dar e ok să spunem oricum, chestia atunci asta. când erau lucruri pe care nu le știau, poate că nu ne duceam oricum la ei. Că... Exact. Fiindcă învățasem în alte situații că nu este safe sau că nu de acolo primim răspunsuri. Sau dacă știi informația, explică-i copilului pe loc, spune-i. Dacă i-ai spus că vorbim mai încolo, atunci responsabilitatea este la tine. Și dacă ți se pare că a uitat, nu te face că plouă, fiindcă, uite, așa se întâmplă o rană pe relație, pe încrederea din relație. Când nu m-am ținut de cuvânt, copilul află că nu sunt de încredere sau că poate nu știu ce să-i spun. Ce va face? Va rămâne cu necunoscuta? Nu. Creierul nostru nu operează cu necunoscute și se va duce și va afla informația din alte surse, de pe internet, de la prieteni, în cel mai bun caz de la alți adulți de încredere. Da? Și atunci, până la urmă, atunci când vorbim despre subiectele astea dificile cu copiii noștri, nu este doar despre subiectele astea dificile, ci este vorba și despre a cultiva o relație bazată pe încredere, pe deschidere și pe curiozitate unul față de celălalt. Și în felul ăsta nu ajungem, cum am învățat noi din filmele americane, că educația sexuală se face în the talk. Ai avut the talk, ai avut discuția cu copilul tău. Nu este o discuție. Este un lung șir de discuții care pornesc de la vârste destul de mici și rămân pe tot parcursul vieții. Desigur, asta neînsemnând că împărtășim cu copiii noștri detalii legate de propria sexualitate, adică sunt aspecte legate de intimitate care se vor păstra și este ok să-i spun copilului care mă întreabă: dar tu și tati ați făcut sex oral? Aș prefera să nu-ți răspund la întrebarea asta, este intimitatea noastră și nu mi se pare potrivit să vorbesc cu tine despre subiectul ăsta. Și acum, când facem gestul ăsta, învățăm ceva despre intimitate, despre respectarea limitelor celorlalți, despre ce întrebări este ok să punem și cui și așa mai departe. Poate cu ocazia asta învață că e în regulă ca și ei să spună altcuiva, asta e parte din intimitatea mea și nu te privește pe tine. Da. Îmi vine să zic și când vin acasă de la școală și întrebăm ce ai făcut astăzi la școală, poate întrebăm ce ai făcut astăzi la școală dincolo de ce materie ai avut, ce ai învățat și poate ce note ai luat sau dacă ai dat ceva teste. Da, ar fi foarte important să îi întrebăm cum a fost ziua ta, cum te-ai simțit astăzi, să nu punem, fiindcă de fapt noi ce încercăm să facem ca adulți este să ne bifăm checklist-ul mental de ai mâncat, ai băut apă, de ce ai încă apă în sticlă, de ce ai sandwich un ghiozdan, ce teme ai și așa mai departe, care îl fac pe copil să se simtă mai degrabă verificat și atunci când mă verifici, cam înseamnă că n-ai încredere în mine și din nou revenim la relația de încredere față de interesul autentic al adultului, față de viața interioară a copilului. Da? Chiar de dimineață mă uitam la un video despre scandalul actual cu fiul familiei Beckham, care este no contact cu familia lui și persoana care făcea video ăsta spunea: da, foarte mult din generațiile anterioare au acordat foarte multă atenție bunăstării materiale a copiilor lor, ceea ce are foarte mult sens, mai ales în cultura noastră, și foarte puțină atenție bunăstării emoționale. Și e de înțeles de ce, ca părinte, în ziua de astăzi, poate ceea ce îți vine să-l întrebi pe copil când vine de la școală nu este despre partea emoțională a lucrurilor și de ce nu ne-ar veni natural să facem chestia asta, dar dacă aflăm de undeva, cum ar fi de la podcastul Mind Architect, că ar fi o idee bună să facem chestia asta, ar fi bine să ne străduim în direcția asta. Încercăm. Nu de alta, dar dau un exemplu scurt personal, că mi-aduc aminte că
Eram în clasa a 7-a, dacă nu greșesc eu, și era una dintre zilele alea de pe la finalul anului școlar în care nu puneam nicio formă de uniformă pe noi și m-am dus îmbrăcată într-o fustă neagră și o bluziță bleu și mi le aduc aminte foarte bine, pentru că atunci când am fost scoasă la tablă, profa de mate de la momentul respectiv s-a uitat la mine și a zis: dar tu cum îți imaginezi că cu tine îmbrăcată așa, băiatul ăsta din prima bancă ar putea să se concentreze? Ce vreau să zic e că eu nu m-am dus să-i spun mamei acasă. Mama a aflat niște vreo 20 de ani mai târziu asta, tocmai pentru că în momentul ăla m-am făcut mic, am intrat în pământ și am zis: ceva nu e în regulă cu mine. La mine nu e în regulă ceva, drept urmare eu trebuie să fac ceva să nu cumva data viitoare când ies la tablă să mai distrag atenția colegului din prima bancă sau să mai înfurii profesorul de la catedră. Ai fost rușinată și mi se pare foarte important de menționat că e groaznic că ai trecut prin lucrul ăsta. Cred că în același timp este un lucru prin care foarte multe fete și femei au trecut, din cauza faptului că trăim în ceea ce se numește o cultură a purității. Da? O cultură a purității este cea care creează premizele foarte bune pentru o cultură a violului, fiindcă responsabilitatea este la victimă încă dinainte ca ceva să se întâmple. Nu? Din cauza ta, bietul colegul tău ar putea să, în comunități religioase, să cadă în păcat, s-ar spune, sau în alte situații, dacă el nu se poate concentra, este clar din cauza ta, nu din cauza faptului că el nu se poate concentra. Da? Și de asemenea știm că există atât de multe dovezi care ne arată că felul în care o persoană este îmbrăcată nu are niciun fel de legătură cu abuzul sexual. Da? Și există muzee itinerante în lumea asta care exact asta au ca scop, sunt foarte dureroase, dar ne arată care sunt hainele purtate de victime ale violenței sexuale. Da, și deci cele mai multe ori exact. Și sunt traininguri, geci, n-are nicio legătură cu vestimentație. Da. Deci un punct important ăsta. Bun, ne mutăm ajungem la adultețe și am construit relația cu sexualitatea noastră la intersecția dintre tot ce am vorbit până în momentul ăsta. Ai menționat în pregătirea episodului că oricum ar fi și sănătoasă sau preferabil sănătoasă dezvoltată sexualitatea noastră, ea e extrem de diversă. Nu o să căutăm neapărat să intrăm pe făgașul ăsta al găsirii unui partener cu care ne căsătorim, cu care avem o relație sexuală constantă, cu număr frecvent cu număr prestabilit de interacțiuni sexuale pe săptămână și până la finalul vieții acolo rămânem. Cum arată diversitatea în ceea ce privește sexualitatea umană? Cred că ceea ce ai descris, știi, să intrăm pe făgașul ăsta de, ok, până pe la 18-20 de ani ar trebui să-ți vezi de treaba ta și să nu ai nicio relație romantică sau sexuală cu nimeni. Dar după încep să vină întrebările dar n-ai mamaie și tu un prieten... După aia ai un prieten, dar când te căsătorești cu prietenul ăsta, așa, am numit ăsta timeline-ul heterocis normativ. Da? Felul în care societatea vede că noi ar trebui să trecem prin aceste etape ale vieții, neapărat că altfel nu putem fi ființe împlinite și neapărat să respectăm fiecare milestone, fiecare etapă prestabilită pentru noi. Da, vom descoperi că multe dintre noi nu își doresc lucrurile astea sau și le doresc mai târziu. Sau chiar dacă ți le dorești, nu ai posibilitatea să accezi la a avea acea relație, fiindcă poate acolo unde locuiești tu nu există, nu descoperi persoana
potrivită pentru tine, să ai copii la vârsta la care consideră alții că ar trebui să ai copii în momentul în care există din ce în ce mai puține pârghii sociale pentru a susține familiile sau chiar mamele singure, da? Și atunci avem niște impedimente din afară, dar putem avea și niște cum să zic, nu aș numi neapărat impedimente, dar da, dacă ne raportăm la timeline-ul acesta heterocis normativ, da, nu toată lumea simte nevoia să facă sex, da? Sau să aibă o relație. Până de curând, inclusiv noi în sănătatea mentală, ne raportam la acestea ca tulburări sau anomalii. Îmi amintesc că am participat acum vreo 5 ani la un workshop pe sexualitatea adultului, condus de o formatoare din Statele Unite, dintr-un background de formare cognitiv-comportamentală, care spunea: dacă o persoană face sex de mai puțin de, nu mai știu numărul, X ori pe lună, înseamnă că este asexuală. Ok. Așa, și? Adică aici e nevoie să ne punem mai multe întrebări. Persoana respectivă își dorește să facă sex? Are cu cine să facă sex? Face sex cu propria persoană? Se masturbează? Adică ce se întâmplă acolo? Și apoi s-ar putea ca persoana care nu își dorește să facă sex și face mai puțin sex de X ori pe săptămână / lună să fie absolut ok cu chestia asta și să nu simtă nevoia de mai mult sau de a se întâmpla lucrurile altfel și să se identifice cu această etichetă a asexualității. Sau, când ne raportăm la relațiile și la atracția romantică, să nu simtă atracție romantică față de alte persoane, să nu simtă nevoia de a se afla într-o relație. Și ăsta e punctul în care oamenii vin și ne întreabă dacă cumva persoanele astea au traume, dacă cumva persoanele astea sunt neurodivergente, dacă cumva încercăm să găsim explicații. Ai zis doar că creierul lui uman nu-i place să rămână cu întrebări. Ceea ce are foarte mult sens. Are mult sens să ne punem întrebările astea. În același timp, da, s-ar putea să găsim niște explicații și s-ar putea să găsim sursele acestor comportamente, dar asta să nu însemne că putem sau că vrem să le schimbăm. Da, poate fi vorba de traumă în același timp. Vreau să menționez foarte clar faptul că nu toate persoanele cu traumă, inclusiv traumă sexuală în trecutul lor, sunt asexuale sau aromantice. Nu toate persoanele asexuale sau aromantice au un background traumatic. Poate fi sau poate să nu fie vorba de neurodivergență, așa că, da, în lungul șir de LGBTQIA+, A-ul de la asta vine de la asexual sau aromantic și asexualitatea în momentul de față este văzută ca o orientare sexuală în sine. Nu înseamnă că toate persoanele asexuale nu vor face sex niciodată. Unele persoane asexuale și asexualitatea este un spectru. Da? Pot să-și dorească să facă sex din când în când, altele pot să-și dorească să facă sex cu o persoană care este semnificativă pentru ele și au o altă motivație pentru sex acolo. Altele pot să nu-și dorească niciodată. Da? De asemenea, este o diferență între asexualitate și celibat. Celibatul este ceva ce cineva își propune și își asumă în mod conștient. Asexualitatea nu este neapărat o alegere, să zicem, și de asemenea există o diferență între o dorință sexuală scăzută și asexualitate. Câteodată, așa cum spuneam și la început, diverse tranziții în ciclul vieții noastre pot să ne impacteze dorința sexuală și aceasta să ajungă să fie mai scăzută. Da? Dacă asta cauzează un disconfort pentru persoana respectivă și persoana respectivă încearcă să caute soluții pentru asta, desigur, asta nu este asexualitate. Da? În același timp, câteodată persoanele asexuale socializate pe timeline-ul heteronormativ pot să
nu știe încă asta despre sine și într-un proces terapeutic sau citind, ascultând podcasturi din diverse surse, să afle că ok, deci poate asta mi se întâmplă și nu e nimic neregulă cu mine și nu sunt defectă, ci de fapt sunt undeva pe spectrul asexualității. Ceea ce mă duce la următoarea curiozitatea mea, și anume cum navigăm, că noi am vorbit de conflicte în sezonul ăsta, dar ăsta e un tip aparte de dificultate, să zicem, că poate nici nu trebuie neapărat să fie conflict. Cum navigăm genul ăsta de dificultate într-o relație de cuplu? Presupunem că am fost educați, culturalizați într-un context heterocis normativ, am zis bine, da? Astea sunt cele 3. Și la un moment dat, pe parcursul vieții, într-o relație aflându-mă, încep să descoper bucăți din astea din identitatea mea și descoper despre mine că sunt asexual, să zicem, sau că există o altă formă de diversitate sexuală în identitatea mea. Cum navigăm genul ăsta de situații sau perioade împreună cu partenerii și duc ele tot timpul la despărțire sau există și viață după? E o întrebare foarte bună. Depinde de prerechizitele relației în care ne aflăm. Dacă suntem într-o relație pentru care avem motivație din multe alte zone și simțim suficient de multă împlinire în relația respectivă, de ambele părți, mă refer, lucrurile pot să stea diferit. De asemenea, dacă avem o bună comunicare în relația respectivă pe măsură ce o persoană descoperă despre sine că este asexuală sau că poate este transgender și își va dori să tranziționeze sau încep aceste discuții în cuplu în care persoana are această conștientizare și ulterior începe să vorbească despre ea, câteodată impasul poate să înceapă aici. Persoana care în timp a rumegat și a ajuns la această conștientizare și a spus-o mai departe, se așteaptă ca persoana cealaltă să reacționeze foarte prompt și să facă foarte rapid toate adaptările. Dar așa cum tu ai avut nevoie de atâta timp pentru a sta cu lucrurile astea și partenera ta are nevoie de timp. Cei din jurul tău, în momentul în care tu îți faci coming out-ul sub orice aspect al identității tale, au nevoie de timp pentru a procesa toate lucrurile astea. De multe ori se poate simți ca o pierdere și se poate asocia cu sentimente ca cele din doliu pentru persoanele din jur. Unele relații pot să navigheze lucrul ăsta și alte relații se termină sau se transformă. Nu mai suntem partenere de cuplu, rămânem prieteni, mergem mai departe în relația asta, dar relația noastră romantică și sau sexuală s-a încheiat. Da. Dar sunt și foarte multe cupluri care reușesc să navigheze astfel de situații și asta ține foarte mult de, cum spuneam, de care este miza pentru care ne aflăm sau care sunt mizele pentru care ne aflăm în relația asta, cât de importantă este relația asta, dar în același timp și câtă flexibilitate am și cât de multe informații am anterior, că dacă eu vin cu foarte multă stigmă asociată cu aceste identități și partenera mea îmi spune că face parte sau că a conștientizat că face parte din aceste grupuri identitare, s-ar putea să simt nu doar ce am descris referitor la pierdere și doliu, dar să simt și furie, dezgust și tot felul de lucruri asociate cu stigmă legată de aspectele acestea și să încerc să o schimb pe cealaltă persoană ca să se potrivească în continuare nevoilor mele. Deci da, este un impas foarte mare și sunt foarte multe situații în care relațiile nu supraviețuiesc
Dar sunt și destul de multe situații în care o astfel de provocare ne face să reconstruim ulterior o relație mai bună și mai puternică și în care există mai multă deschidere și de multe ori mai multă libertate. Fiindcă putem merge inclusiv către aspecte legate de non-monogamie. Da? Unul dintre parteneri poate să descopere pe parcursul relației că are nevoi și dorințe sexuale pe care cealaltă persoană nu le are. În momentul în care noi trăim sub această idee că doar monogamia este sănătoasă și este ok și tot ce deraiază de la asta este ceva rău și groaznic, ne închidem vis-a-vis de niște posibilități prin care am putea să ne păstrăm relația, dar am putea să ne deschidem relația ca presiunea să nu fie doar pe partenera noastră și să putem să ne satisfacem anumite nevoi și în afara relației. Da, aici am putea avea un episod întreg despre non-monogamie și sunt atâția oameni din comunitatea de non-monogamie etică, din comunitatea poli din România, care cred că ar fi mult mai avizați și mult mai buni la vorbi despre lucrurile astea decât sunt eu, dar da, cumva vreau să spun că non-monogamia nu este ușoară, că nu toată lumea reușește să aibă relații deschise și non-monogame și că necesită foarte multă încredere, foarte mult lucru cu sinele și foarte mult lucru în relație în sensul de a descoperi care sunt limitele fiecăruia și a le respecta. Fiindcă non-monogamia nu înseamnă infidelitate. În același timp, infidelitatea se poate întâmpla și în relații non-monogame dacă depășești limitele pe care noi le-am stabilit. Ce au vorbit Paul și Oana în episodul despre infidelitate, exact despre ideea asta că în esență infidelitate este ruperea contractului sau încălcarea contractului pe care îl avem, oricum ar arăta contractul nostru. Exact, da. Mai am o curiozitate. Asta dacă se întâmplă ca relația să fie deja la momentul la care ar trece printr-un impas de tipul ăsta established, e solidă și avem alte mize. Poate să pornească o relație de la zero între două persoane care, din perspectiva asta a diversității sexuale, să zicem că n-ar fi neapărat compatibile. Cineva care e monogam cu cineva care practică non-monogamie. Și își dau mâna și zic, hai să vedem dacă putem să încercăm. Atâta timp cât există onestitate și sinceritate și punem toate lucrurile astea pe masă și ele sunt clare pentru noi și desenăm împreună limitele relației noastre. Și apoi aici vreau să mai spun că oamenii pot să apeleze la specialiști în direcția asta, este literatură în direcția asta, există podcasturi. Multiamory este un podcast făcut de un throuple din Statele Unite care discută în fiecare episod diverse aspecte legate de non-monogamie și de asemenea există persoane din persoane cu experiență din comunitatea de non-monogamie etică care pot ajuta oamenii prin coaching. Și inclusiv noi în România avem o comunitate destul de bine pusă la punct în direcția asta, care au întâlniri periodice, desigur sunt întâlnirile ce țin de sex parties și așa, și asta este o altă treabă, dar care au întâlniri deschise cu publicul, în care vorbesc diverse subiecte. În decembrie am participat sau noiembrie, nu mai știu, la un polimit pe tema genului. Da, cum ne exprimăm în funcție de gen și în relațiile non-monogame. Deci, da, cred că se poate. În același timp, dacă nevoile sunt, cum să zic eu, la capete opuse ale spectrului, cu cât suntem mai departe unul de celălalt, cu atât s-ar putea să ne fie mai greu. În același timp, n-aș vrea să contest niciodată creativitatea umană. Cred că oamenii pot să găsească moduri foarte ingenioase de a fi acolo unii pentru ceilalți, chiar dacă relațiile lor sexuale nu arată așa cum am învățat noi că
ar trebui să arate o relație sexuală și ce am învățat noi despre cum ar trebui să arate o relație sexuală este foarte, foarte, foarte limitat și foarte închis într-un pătrățel. Da? Și foarte normat, foarte atent normat. Pe când, pe măsură ce începem să citim, să auzim despre experiențe diverse și să deconstruim o serie de prejudecăți pe care le avem despre sexualitate, vom descoperi că putem trăi vieți mai împlinite și mai libere. Chiar dacă nu totdeauna așa cum am crezut noi că vom ajunge la ele. Chiar dacă multă lume crede că o să ai o viață sexuală mai împlinită dacă vei face mai mult sex, dar asta nu e valabil pentru toată lumea. Și da, studiile ne arată lucruri diferite în direcția asta. Și cred că e și super util, apropo poate de o altă cutumă pe care o avem noi primită de acasă cu ne spălăm rufele numai noi între noi, cred că e și foarte util de știut că nu trebuie să le parcurgi singur. Sau nu trebuie nici măcar doar cu partenera, partenerii de cuplu, că există inclusiv comunități care pot susține genul ăsta de procese și recadrarea relației cu sexualitatea. Și aici mă bucur că menționez lucrul ăsta, fiindcă cred că există foarte multă rușine în cupluri atunci când există dificultăți din sfera sexualității. Și tendința este ca oamenii să nu vorbească despre lucrurile astea sau atunci când vorbesc despre ele să nu vorbească într-un mod care să fie orientat către căutarea de soluții. Da? Sau să nu aibă de la cine să afle niște soluții și practic să se afunde mai tare și mai tare în această durere de ok, nevoile mele nu sunt împlinite în relația asta sau în relația asta nu reușesc să împlinesc nevoile partenerului meu, ce este neregulă cu mine, ce este neregulă cu noi, este cazul să ne despărțim și așa mai departe, indiferent de cum merg lucrurile în celelalte arii non-sexuale ale relației noastre. Și uite, cu asta te invit și să mergem către mituri. Că primul care mi-a venit în minte acum, care nu e la noi pe lista asta, dar e legat de ce ai spus tu, este că mitul acesta că o relație de cuplu, dacă n-are sex, nu e relația de cuplu, adică ne despărțim sau nu doar că dacă n-are sex, împreună. Dacă n-are sex care arată în anumiți parametri, nu? Cu o anumită frecvență, cu un anumit număr de orgasme, care să dureze un anumit număr de minute Dar unde sunt ore. numerele astea? Că nu știu unde le găsim. Dacă le căutăm, găsim oameni care să ne spună cum ar trebui ele să fie. Mi-amintesc când eram eu adolescentă, inclusiv era această carte, 11 minute. Ok. 11 minute ar trebui să dureze. Bine, cartea nu era despre asta neapărat, dar cam pe acolo. Ideea este că ceva ce zic la curs cursanților din școala noastră de formare este că dacă felul în care te gândești la sexualitate, te raportezi la sexualitate, poate fi pus într-un tabel Excel, ok, we're thinking about it the wrong way. Fiindcă, de fapt, ar trebui să ne raportăm la cu totul alte chestii. Mă simt văzută, mă simt respectată, mă simt valorizată în această relație, inclusiv în momentele noastre intime, în viața noastră erotică. Există consimțământ pentru ceea ce se întâmplă între noi. Ce știm fiecare dintre noi ca și partenere despre consimțământ? Simt plăcere, simt conexiune cu persoana cealaltă și mai puțin despre numere. Da? Fiindcă, din nou, sunt studii care ne-au arătat că satisfacția sexuală raportată de partenere în cupluri nu ține neapărat de cât de mult și de frecvent fac sex, ci mai degrabă au fost studii care au arătat că ține de interacțiunile erotice zilnice, să le spunem. Da? Vor raporta
mult mai multă satisfacție erotică persoanele care se află în relații unde partenerii se îmbrățișează suficient zilnic de dorit atunci când suntem în același spațiu, se sărută și există și săruturi mai pasionale, nu doar un pupic când ne întâlnim, ne ținem de mână, ne atingem pe umăr, ne oferim consolare, ne oferim laudă și apreciere unul celuilalt, ne dăm mesaje pline de dragoste, poate chiar facem sexting, da? Deci, în acele cupluri, de fapt, aș trage linia aici și aș concluziona că nu este atât de important cât sex penetrativ de tip penis în vagin se întâmplă în viața unui om, ca să o spun așa pe șleau, ci sunt multe alte interacțiuni și gesturi care contează mai mult de atât în economia emoțională și relațională a fiecăruia dintre noi. Asta ne însemnând, da, desigur, și sexul așa, restrâns în versiunea asta, sex penetrativ de tip penis în vagin, fiindcă de multe ori doar asta decodificăm ca sex. Da, dacă nu se întâmplă asta, înseamnă că nu s-a întâmplat, dar sunt atât de multe alte chestii care înseamnă sex și înseamnă intimitate și înseamnă viață erotică între doi oameni. Ceea ce mă duce la următorul mit care mi-a venit în minte și anume, care e jumate mit, jumate a mai apărut în diferite contexte și publicat. Adică David Buss, de exemplu, într-una dintre cărțile lui, aduce asta în discuție și anume ideea că bărbații se supără pe sexualitatea partenerei doar atunci când se îndrăgostește de altcineva, indiferent dacă a existat sex de tip penetrare, penis în vagin, respectiv femeile se supără pe sexualitatea partenerului mai mult atunci când le înșală sau când s-a întâmplat ceva decât dacă se îndrăgostesc, dacă apare vreo formă de atașament emoțional. Și știi că vorbeam înainte de Insula Iubirii și îți spuneam că eu sunt mare amatoare de consum mult content și mult pop culture și inclusiv Insula Iubirii, acum aruncați cu ouă și cu roșii în mine, asta este, cu toții avem pasiunile noastre. Și da, dacă te uiți, inclusiv acolo poți să vezi că da, cam așa vedem lucrurile, dar trebuie să mergem mai departe de atât și să ne întrebăm de ce. De ce suntem în situația asta, în care persoanele socializate ca femei consideră problematic că a existat o interacțiune sexuală dar nu este suficient de mult încât să rupem relația dacă n-a existat sex penetrativ și hai că pot trece peste, fiind socializată cu diverse mituri, că așa sunt bărbații, mai zburdă din floare în floare, dar dacă se întoarce tot la tine, tu ești aleasa, nu? Și apoi, cum sunt bărbații sexualizați să vadă responsabilitățile pe care partenerele lor de cuplu și alte femei din viața lor le au față de relație, nu? Cine sunt cele însărcinate, să folosesc acest cuvânt, cine sunt cele care au responsabilitatea de a veghea relația și de a avea grijă de ea și de a depune munca emoțională și relațională în relație? De cele mai multe ori femeile. Și atunci trădarea este cu atât mai mare cu cât tu, ca femeie, deraiezi de la rolul acesta al tău și îți permiți să duci această energie în altă parte. De ce? Fiindcă promisiunea nevorbită pe care eu consider că mi-ai făcut-o, societatea m-a trăinuit să cred că mi-ai făcut-o, este că toată energia ta va veni aici, către mine, către relația noastră, indiferent ce s-ar întâmpla din partea mea și cât efort depun eu. Da? Și atunci cred că este important să ne dăm seama cum aceste norme rigide legate de gen ne rănesc pe toți, indiferent de gen. Da, sigur, bărbații au mai mult de câștigat din aceste interacțiuni, dar în același timp și ei suferă.
la sfârșitul zilei. Da? Și atunci cred că este important și iată, discuțiile despre sexualitate nu sunt doar despre cum facem sex, ci sunt despre atât de multe lucruri și inclusiv despre aceste dinamici de gen și inclusiv ele sunt despre dinamici de gen când persoanele din cuplu sunt de același gen. Da? În sensul în care ne alocăm în continuare tot felul de responsabilități din astea care sunt mai degrabă stereotipale. În sensul că câteodată noi ca societate putem privi cuplurile din persoane de același sex și să ne întrebăm cine e femeia și cine e bărbatul, ceea ce arată că viziunea noastră asupra relațiilor este una foarte gendered și foarte rigidă și simplistă, dar în același timp este semnificativ pentru noi ca psihoterapeuți să cunoaștem care este specificul cuplurilor formate din persoane de același sex, fiindcă una este să ai într-un cuplu două persoane care au fost socializate ca femei, cu tot bagajul care vine din povestea asta, și cu totul alta este să ai două persoane socializate ca bărbați și cu tot bagajul care vine din direcția asta. Și mi-amintesc că Joe Cord, care este un psihoterapeut, un bărbat gay in his 60s în ziua de astăzi, la un curs al lui la care am participat, apropo de chestia asta, spunea: noi, ca bărbați gay în cuplurile noastre, suntem oribili la a comunica. De ce? Fiindcă ai în cuplu doi oameni care au fost socializați să nu știe să comunice foarte bine. Da? Vi se pare vouă, femeile, prietenele noastre, cele care sunteți apropiate de noi și care sunteți prietene cu noi, că noi suntem extraordinar de buni comunicatori, dar noi suntem buni comunicatori cu voi. Noi în cuplurile noastre ne lovim de aceleași metehne cu care vă loviți și voi ca femei heterosexuale în cupluri cu bărbați heterosexuali. Și anume dificultăți de a comunica, de a mă deschide, de a avea introspecție și așa mai departe. Și aici, din nou, vreau să menționez că astea sunt așa niște generalizări pe care le facem. Nu înseamnă că toate cuplurile formate din bărbați gay au probleme de comunicare. Fiecare dintre noi trăim totuși vieți diferite. La fel cum nu înseamnă că toate cuplurile formate din femei sunt experte în comunicare și inteligență emoțională. Exact. Da. Bun. Ne îndreptăm către finalul episodului și în ultima bucată aș vrea să mă întorc la ceva cu care tu ai și pornit, Cristina, și anume la consimțământ. Dar nu doar legat de copii, ci în tot ce înseamnă sexualitatea în viața noastră, inclusiv în viața adultă, inclusiv în modul în care decidem noi să ne exprimăm sexualitatea în sau în afara cuplului. Și întrebarea, cred că e una singură, dar mai vedem în funcție de cum mai vin gândurile ulterioare, cum putem noi să ne asigurăm că ne construim un cadru de siguranță în care putem să simțim că suntem libere în a ne exprima sexualitatea fără să ne expunem la niște riscuri de tipul dinamici de putere, că nu-mi dau seama că sunt într-un parteneriat în care eu cred că încercăm poligamia, dar de fapt partenerul meu găsește scuze să aibă alte persoane cu care face sex, sau cum îmi dau seama dacă nu sunt într-un context în care îmi las limitele să fie încălcate sau chiar și dacă ajung, de exemplu, să iau decizia de a face sex work în viața mea, cum mă asigur că am cadrul ăsta de siguranță în care ceea ce fac cu sexualitatea mea e decizia mea și nu mă expun la riscuri. În primul rând, aș vrea să menționez că oamenii care fac parte din comunitatea non-monogamă preferă termenul de poliamorie. Poligamia are așa o conotație peiorativă. Dar, apropo de consimțământ, cred că este nevoie să ne gândim să nu ne mai gândim la consimțământ doar ca la ceva legat de sex. Consimțământul ar trebui să existe permanent în viața noastră. Nu ar trebui să-mi permit să pun mâna pe tine fără să te întreb.
fără să-ți cer consimțământ. Desigur, dacă văd că vine tramvaiul către tine, o să te împing din fața tramvaiului, nu e nevoie să-ți cer consimțământul, dar în viața noastră de zi cu zi este nevoie să cerem consimțământ când atingem o persoană, pentru unele conversații dificile este nevoie să cerem consimțământul, atunci când vrem să povestim ceva cu o încărcătură emoțională. Cei din generațiile mai tinere spun să nu faci trauma dumping. Da, trebuie să cer consimțământul. Oare adică este să-mi întreb prietena dacă are disponibilitate emoțională să mă asculte în momentul ăsta. Da, oare este ok pentru tine să îți povestesc o situație pe care am conștientizat-o acum și îmi dau seama că am trecut printr-un abuz sexual? Că persoana respectivă, în primul rând, este foarte așa să fi luat prin surprindere, dar persoana s-ar putea să nu fie în punctul în care să poată să conțină chestia asta. Da? Și atunci când cer consimțământul, mi-asum inclusiv faptul că s-ar putea să primesc un nu. Da? Și apoi, dincolo de a învăța despre consimțământ de la cele mai mici vârste, inclusiv părinții de bebeluși, când văd că bebelușului nu-i plac anumite atingeri care nu sunt absolut necesare, sigur, să-i schimbi scutecul, trebuie să-l dai cu cremă în anumite zone, trebuie chiar dacă nu-i place, să îi aspiri mucii din nas, câteodată trebuie, chiar dacă lui nu-i place, dar chiar și atunci îi vei explica ce se întâmplă, chiar dacă crezi că el nu înțelege nimic, că e prea mic, îi vei spune, uite, o să fac chestia asta, uite, cu tubulețul ăsta o să ți-l bag în nas, o să fac un zgomot mare aspiratorul, nu te speria, mami e aici cu tine, da, îl pregătesc pe copil, da? Dar apoi sunt acele lucruri care nu sunt absolut necesare și câteodată nouă ni se pare funny să gâdilăm copilul, chiar dacă lui nu îi place și se zvârcolește, fiindcă este funny. Asta este, noi îi transmitem și un mesaj la pachet cu gestul ăsta. Mesajul este, nu contează ce îți place sau nu îți place ție, important este ce îmi place mie și ce mă satisface pe mine, fiindcă eu sunt persoana care dețin puterea aici, da? Și, bine, nu zice nimeni că de la o singură astfel de interacțiune ți-ai traumatizat copilul și nu va ști despre consimțământ toată viața lui. Nu asta vreau să spun. Dar sunt gesturi mici pe care le construim în timp și punem bazele consimțământului până să ajungem să vorbim de sexualitate. Pe de o parte. Pe de altă parte, ai vorbit de muncă sexuală și de alte aspecte unde putem să vorbim de dinamici de putere. Da? Într-o relație între un profesor și eleva lui nu are cum să existe consimțământ, fiindcă avem deja o dinamică de putere care face consimțământul, care perturbă consimțământul, care viciază consimțământul. Da? Persoana mai puțin puternică nu are cum să consimtă. Între o persoană care poate are putere financiară, are statut financiar și așa mai departe și una care nu poate să existe un consimțământ complet dacă vorbim de muncă sexuală și așa mai departe. Da? Și atunci sunt aspecte ce țin și de dinamici sociale care vor intra în povestea asta. Și apoi, cum mă raportez eu la lucrurile care sunt atipice în sfera sexualității pentru a-mi da seama dacă ele sunt ok sau nu sunt ok să se întâmple, este că mă duc totdeauna la întrebarea asta și mă întreb, suntem într-o zonă de consimțământ? Suntem într-o zonă în care consimțământul se poate aplica, fiindcă, de exemplu, există foarte mulți oameni, vorbeam și noi înainte să începem, care se tem că dacă persoane din comunitatea LGBTQIA+ vor avea drepturi la fel ca noi ceilalți, în curând și pedofilii sau zoofilii vor cere drepturi spunând că sunt parte din această comunitate. Asta nu are cum să se întâmple, fiindcă nici în cazul zoofiliei și nici în cazul pedofiliei nu putem vorbi de consimțământ. În schimb, în cadrul relațiilor persoanelor din comunitatea LGBTQIA+, putem vorbi de consimțământ. Și în același timp trebuie să ne dăm seama că chiar și acolo se pot întâmpla abuzuri și că nicio comunitate nu este perfectă. Da? Dar
Da, dacă în primul rând, când mă gândesc la sex și la sexualitate, consimțământul este primul și cel mai important lucru care este necesar, iar atunci când descoper frecvent în cabinetul meu că oamenii cu care lucrez nu au noțiunile necesare despre consimțământ și de multe ori, dacă e să ne raportăm la un cuplu heterosexual, partenera poate vine cu niște traume sau niște dificultăți legate de abuz sexual, de hărțuire sexuală și așa mai departe, pe care poate partenerul are anumite puncte moarte din care nu poate să le înțeleagă și atunci este nevoie să reînvățăm consimțământul și să discutăm despre consimțământ, dar apoi să-l și practicăm. Și e un exercițiu pe care oamenii îl pot găsi pe internet, pe YouTube și îi mulțumim lui Betty Martin că ea este o persoana care a transformat exercițiul ăsta și l-a adus la forma lui actuală, se numește The 3-Minute Game. Okay. În care cele două persoane se întreabă reciproc. Întâi eu te întreb pe tine și nu trebuie să fie neapărat gesturi sau acte sexuale aici. Ce aș putea să fac ca să îți fac plăcere? Și tu poți să-mi spui, aș vrea să îmi masezi umerii sau aș vrea să mă mângâi pe creștet cu buricele degetelor și apoi poți să-mi spui mai la stânga, mai la dreapta și așa mai departe, ca să învățăm să ne conectăm și, să respect semnalele pe care tu mi le oferi. Și facem asta timp de 3 minute. După care eu îți spun, acum aș vrea eu să fac chestia asta, gestul, aș vrea să-ți masez umerii, să zicem, sau așa, care să-mi producă mie plăcere de data asta. Este ok pentru tine? Și aici este punctul în care tu poți să spui da, este ok să-mi masezi umerii, dar să nu pui foarte multă presiune, sau aș prefera să nu masezi umerii, aș vrea să... Ce părere ai avea dacă mi-ai masa palmele? Da. Și apoi facem schimb de roluri. Da. Și în felul ăsta ne aflăm în toate cele 4 cadrane ale roții consimțământului, pe care o găsiți explicată pe canalul de YouTube al prietenei mele, Monica, Mama la poliamorie, se numește canalul de YouTube, vi-l recomand din suflet. Îl punem în descriere să-l avem. Da, și acolo Monica și Ana, 2 membre ale comunității de non-monogamie etică din România, comunității poli, explică ce este cu roata consimțământului și cum putem să ne descoperim făcând aceste exerciții pe noi și în relația noastră și lucrurile care ne plac nouă. Și este un exercițiu foarte revelator de foarte multe ori pentru cupluri. Îmi imaginez și că ajută să normalizăm ideea asta că e nevoie să exersăm și că nu e absolut nimic în neregulă cu a o face conștient, voit și chiar și atunci când poate că se simte mai stângaci la început, că nu trebuie să fie... Și uite, asta e că e ok să vorbim, în primul rând, fiindcă știi, noi din nou venim dintr-o paradigmă a filmelor americane, a rom-comurilor în care... dragostea se întâmplă, relațiile se pogoară peste noi, erotismul și sexualitatea, dacă sunt acolo, dacă ai chimie cu persoana aia, se întâmplă. Da și nu. Adică lucrurile sunt mult mai complexe de atât și poate să meargă foarte bine la început și din nou sunt studii care ne arată că pe măsură ce trece timpul peste o relație și dorința sexuală scade și aici Esther Perel ne explică foarte bine ce se întâmplă cu misterul când ajungi să cunoști foarte bine persoana și cum energia asta erotică din relație este mai puțină fiindcă ajung să te cunosc mai bine, nu mai ești o persoană misterioasă pentru mine și misterul potențează acest erotism și cum putem construi lucrurile astea înapoi, dar da, este nevoie să învățăm să comunicăm și cred că este un mit că
comunicarea între partenerii de cuplu, inclusiv în zona sexualității, în zona erotică, este moartea pasiunii. Credem asta din cauza faptului că am fost socializați în felul ăsta și n-am învățat suficiente lucruri despre consimțământ, dar avem nevoie de fundația asta și cred că The 3-Minute Game este o experiență foarte bună în direcția asta, ca să creăm acea siguranță în cuplu despre care ai vorbit. Și cu asta aș vrea eu personal cu asta aș și vrea să rămân la final, cu ideea asta că lucrurile astea nesexy s-ar putea să fie uneori niște instrumente extrem de valoroase și utile și necesare ca să putem să construim focul de tabără care nu e o flacără care se aprinde așa pur și simplu și la care punem noi de fapt lemne pe parcursul vieții. Mai e ceva ce crezi că ar fi trebuit introdus în conversația noastră și n-a fost, Cristina? Cred că sunt foarte multe lucruri, dar eu mă simt foarte satisfăcută de acest punct în care am ajuns și cred că pentru întâlnirea noastră de astăzi le-am dat oamenilor să rumege suficient de multă informație și așa cum spun și la toate modulele pe care le țin cu cursanții din școala noastră de formare, Ăsta poate fi, dacă vă doriți, cei care ascultați, începutul călătoriei voastre sau o continuare a călătoriei voastre în această experiență a sexualității voastre împreună cu alte persoane și inclusiv despre a descoperi și a deconstrui din miturile și ideile preconcepute cu care am fost cu toatele socializate. Mulțumesc tare mult încă o dată că ai fost alături de mine. Mulțumim și vouă dacă ați rămas cu noi până în punctul ăsta și ne revedem săptămâna viitoare. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.